ne bucurăm pentru timpul pe care l-am avut împreună, timp în laudă și închinare, în care ne-am bucurat de prezența Domnului și am fost încurajați prin cântecele cu care l-am lăudat pe El și ne-am închinat și ne închinăm în continuare, rămânem în această atitudine prin vestirea Cuvântului lui Dumnezeu, prin învățătura și îndemnurile pe care ne le aduc în viața noastră Cuvântul lui Dumnezeu prin Duhul Său cel Sfânt. Și aș dori ca să citesc înainte ca să încep subiectul meu din Efeseni, capitolul 1, de la versetul 3 până la versetul 6, unde Cuvântul lui Dumnezeu prin Apostolul Pavel spune, este epistola pe care Apostolul Pavel o scrie bisericii din Efes. Și spune în felul următor: binecuvântat să fie Dumnezeu și Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu orice fel de binecuvântare duhovnicească în locurile cerești, în Hristos, în El, adică în Iisus. Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii, ca să fim sfinți și fără pată înaintea Lui. În dragoste, El ne-a predestinat pentru înfiere prin Iisus Hristos, după buna plăcere a voii Sale, spre lauda Harului Său slăvit, pe care ni l-a arătat cu bunătate în prea iubitul Lui. Lucrul despre care aș vrea să vă vorbesc este cum am putea să trăim o viață de laudă și închinare în orice circunstanță, mai ales atunci când ne aflăm în încercări, mai ales atunci când ne aflăm în necazuri. Cum putem să trăim o astfel de viață constantă la adresa lui Dumnezeu? În 1 Tesaloniceni, capitolul 5, versetul 18, Apostolul Pavel spune ca să-i aducem mulțumiri lui Dumnezeu în toate lucrurile. Zice, mulțumiți în orice împrejurări, pentru că aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos Iisus pentru voi. Iar în Efeseni, capitolul 5, de la versetul 18 la 20, ne cheamă să fim plini de Duhul în orice vreme, Duhul să fie prezent în viața noastră, să fim caracterizați ca fiind niște oameni care umblăm călăuziți de Duhul, care nu umblăm călăuziți de firea pământească, de sentimentele noastre, de emoțiile noastre, ci călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. De ceea ce spune Cuvântul lui Dumnezeu. Și zice aici Apostolul Pavel, nu vă îmbătați cu vin, căci aceasta duce la destrăbălare, ci fiți plini de Duh. Cu alte cuvinte, nu lăsați alte lucruri în viața voastră decât ceea ce Duhul aduce. Și atunci, ca și rezultat, va fi faptul că vom vorbi între noi cu psalmi, cu imnuri, cântece duhovnicești, cântând și lăudându-L pe Dumnezeu în inima noastră, pe Domnul în inima noastră. Mulțumiți totdeauna pentru toate lui Dumnezeu Tatăl în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Poporul lui Dumnezeu trebuie să fie un popor care îi se închină, un popor care îl laudă. Dar de ce nu suntem caracterizați uneori de aceasta? Vedem că întâlnim creștini, vedem creștini care nu sunt caracterizați de acest stil de viață, un stil unic de viață care există. Pentru cei care au fost răscumpărați prin Domnul Iisus, pentru cei care au fost născuți din nou, ei recunosc că acest lucru vine de sus, de la Dumnezeu. Că nu este ceva ce noi am putut ca să producem prin propriile noastre puteri. Că vine de la El și că avem în viața noastră parte de această mântuire, de această naștere din nou, din cauza Harului Său, care ne-a fost arătat în prea iubitul Lui, în Iisus Hristos. Dar de ce în această viață de multe ori creștinii nu sunt caracterizați de aceste lucruri? Sau de ce câteodată viața de laudă și de închinare, viața de adorare a lui Dumnezeu este superficială? Unii fac acest lucru doar când vin la biserică, poate că duminica, 2 ore, 3 ore, cât stau. Și atunci când nu le merge bine în viață, acest lucru
lauda și închinarea, mulțumirea la adresa lui Dumnezeu se termină. Atunci când lucrurile nu merg așa de bine, ei nu mai laudă pe Dumnezeu, nu mai au pentru ce să-i mulțumească lui Dumnezeu, pentru că ei sunt conduși de circumstanțele vieții lor, de lucrurile care sunt în prejurul lor. Asta conduce viața lor de mulțumire la adresa lui Dumnezeu, de laudă și de închinare. Dar când Apostolul Pavel scrie aceste cuvinte, știți unde se află? Se află în Roma, în închisoare, din cauza Evangheliei. Dar vreau să vă spun că trupul lui poate să fie în închisoare, dar inima lui nu este în închisoare. Inima lui este liberă. Chiar dacă trupul lui este pus în lanțuri, în inima lui el este liber să laude pe Dumnezeu și să-i se închine Domnului. Și le scrie aceste lucruri credincioșilor din Efes. Și în același timp le scrie nouă aceste lucruri ca să ne atragă atenția asupra faptului că acest stil de viață care trebuie să-l caracterizeze pe copilul lui Dumnezeu nu este dependent de circumstanțele în care ne găsim sau în care se poate găsi cineva. Și Pavel, în acest text pe care l-am citit, vorbește de belșugul binecuvântărilor cu care noi, ca și copii ai lui Dumnezeu, ca și creștini, am fost binecuvântați. Și face această referire celor din Efes. Efesul era supranumit în acea vreme ca fiind Banca Asiei, un oraș foarte bogat, dar în care era și foarte multă idolatrie, un centru puternic al idolatriei. Aici se afla templul Dianei, unul din cele 7 minuni ale lumii. Dar Pavel vine și vrea să spună că bogățiile binecuvântărilor pe care Dumnezeu le-a revărsat peste noi, copiii lui, sunt mai grozave decât orice binecuvântare financiară care ar putea să existe în această lume. De aceea, el merită lauda noastră. Din cauza că am fost binecuvântați cu acest belșug și voi al binecuvântărilor lui Dumnezeu, care este mai grozav decât orice bogăție din această lume, atunci de ce nu lăudăm pe Dumnezeu pentru aceasta? Pentru că El merită. Cum putem dezvolta o astfel de viață în care să avem aceste caracteristici? În Ioan, capitolul 4, versetul 23, Domnul Iisus spune ce fel de închinători caută Dumnezeu. În discuția pe care o are cu femeia samariteancă, pe care o întâlnește la fântână, Domnul Iisus îi spune: dar vine ceasul și acum a și venit când adevărații închinători îi se vor închina Tatălui în duh și în adevăr, căci astfel de închinători caută Tatăl. Și avem aici răspunsul faptului pentru care creștinii nu dezvoltă o astfel de viață. Și una dintre componentele necesare pentru a avea o închinare adevărată în duh și în adevăr este adevărul. O doctrină bună, o corectă înțelegere a ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Și noi nu putem să ne închinăm cu adevărat, să avem o viață constantă de mulțumire la adresa lui Dumnezeu, de laudă și de închinare, dacă noi nu-L cunoaștem pe Dumnezeu. Dacă nu știm cine este El și ce a făcut pentru noi, dacă nu înțelegem acest lucru, dacă nu înțelegem cât de vrednic este El prin prisma lucrurilor pe care le-a făcut. Și multora le lipsește această doctrină corectă. Pentru că noi putem să avem o doctrină corectă sau o doctrină incorectă. Dar sunt unii care spun: lasă-mă, Domnule, cu doctrina, lasă-mă cu teologia, îl vreau numai pe Iisus. Dar Iisus este doctrina. Iisus este adevărul. Este același lucru. Vedeți, Ioan are o titulatură preferată atunci când este vorba despre Iisus. În Ioan, capitolul 1, versetul 1, el vine și spune: la început era cuvântul. Identifică cuvântul cu Iisus. Iisus cu cuvântul. Și Iisus a fost modul prin care Dumnezeu a ales să comunice cu noi. Felul în care Dumnezeu a
dorit ca să ne învețe ceea ce El dorea să transmită oamenilor. În Ioan, capitolul 12, versetul 49, Domnul Iisus spune: eu n-am vorbit de la mine însumi, ci Cel ce m-a trimis, Tatăl însuși, mi-a dat poruncă ce să vorbesc și ce să spun. Cu alte cuvinte, ascultând doctrina corectă, ceea ce spune Iisus, adevărul pe care îl spune Iisus, ascultăm ceea ce spune Dumnezeu, Cel care L-a trimis pe Iisus. Dacă nu cunoaștem adevărul pe care El îl rostește, cuvintele Lui, dacă nu cunoaștem doctrina, învățătura adevărată, noi trebuie să ne asigurăm că ceea ce învățăm din Cuvântul lui Dumnezeu, doctrina, teologia pe care o avem, că este corectă. Nu vom ști cum să ne închinăm cu adevărat și nu vom putea să ne închinăm cu adevărat în duh și în adevăr, așa cum Dumnezeu cere în această vreme. În 2 Timotei, capitolul 4, versetele 3 și 4, Apostolul Pavel îi spune lui Timotei despre faptul că în zilele de pe urmă oamenii nu vor mai suporta învățătura sănătoasă, ci își vor îngrămădi învățători după poftele lor, ca să audă doar lucrurile care le gândilă urechile. Își vor întoarce urechea de la adevăr și se vor duce după mituri și după minciuni, după prostii se vor duce. Adevărul este atât de important, doctrina curată și corectă este importantă, pentru că dacă ea nu este corectă, viața de laudă și de închinare are de suferit. Dar în lauda pe care o aduce Pavel, există foarte multă doctrină și el nu se concentrează asupra situației în care se află, ci el se concentrează asupra harului minunat pe care Dumnezeu l-a adus în viața lui. Deși se află în lanțuri, deși el trebuie să dea față în față cu cel care îl va executa, el este cel care se concentrează asupra harului lui Dumnezeu, care a lucrat în viața lui. Înțelegând acest lucru, vom avea o viață de închinare și de laudă, de mulțumire adevărată la adresa lui Dumnezeu. Dar cum putem să implementăm această laudă, închinare, mulțumire în viața de zi cu zi? Mai ales când trecem prin greutăți și prin necazuri. În Efeseni, capitolul 1, versetul 3, Pavel spune: binecuvântat să fie Dumnezeu și Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu orice fel de binecuvântare duhovnicească în locurile cerești, în Hristos. Vedeți, când noi am fost născuți din nou, am dobândit o casă nouă, un loc nou, o rezidență nouă. Este locul ceresc, în locurile cerești. Termenul este folosit de 5 ori în cartea Efesenilor de către Pavel și nu mai este folosit niciunde în altă parte. Ce vrea el să spună prin locurile cerești? În Efeseni, capitolul 1, versetul 20, Pavel spune despre Iisus: Dumnezeu l-a înviat pe Hristos din morți și l-a așezat la dreapta Lui în locurile cerești. În Efeseni 2 cu 6 el spune: El ne-a înviat. Dumnezeu ne-a înviat împreună cu Hristos și ne-a așezat împreună cu El în locurile cerești, în Hristos Iisus. Iar în Efeseni, capitolul 6, versetul 12, spune că noi nu avem de luptat împotriva cărnii și a sângelui, ci împotriva stăpânirilor, a autorităților și a puterilor acestui veac întunecat, împotriva duhurilor rele din locurile cerești. Vedeți? Este acest paradox al existenței noastre, ca și creștini, ca și credincioși. În mod literar, trăim pe acest pământ, dar în același timp, în mod literar, trăim și în locurile cerești. Și aceasta, din cauza poziției pe care noi am dobândit-o în Iisus Hristos. Repet versetul 3 din Efeseni, capitolul 1, binecuvântat să fie Dumnezeu și Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu orice fel de binecuvântare duhovnicească în locurile cerești, în Hristos. Suntem împreună cu Dumnezeu Tatăl, împreună cu Fiul Său, Iisus Hristos, Domnul nostru, și avem cetățenie dublă. Pământul și cerul.
Un paradox, dar fiecare creștin îl trăiește. Apostolul Pavel spune în Filipeni, capitolul 3, versetele 20 și 21. Dar cetățenia noastră este în ceruri, de unde îl și așteptăm pe Mântuitorul nostru, Domnul Iisus Hristos. El va transforma trupul nostru umil și îl va face asemenea trupului său glorios, folosind puterea prin care își poate supune toate lucrurile. Dumnezeu are această putere, Iisus Hristos are această putere de a-și supune toate lucrurile și Pavel înțelege acest lucru. În timp ce se află în închisoare, contemplează această realitate și aduce închinare lui Dumnezeu. Lanțurile pentru el dispar. Nu mai sunt acolo, pentru că sufletul lui, Duhul lui, inima lui sunt libere și se închină lui Dumnezeu Tatăl, având această perspectivă. Dacă vrem să avem o viață de închinare, de mulțumire, de laudă la adresa lui Dumnezeu, așa cum are Pavel, atunci noi trebuie să credem această doctrină, acest adevăr despre poziția pe care noi o avem în Iisus Hristos. Ea nu este figurativă, ea nu este metaforică. Ea este adevărată. Nu doar Hristos se află acolo, ci noi împreună cu Hristos ne aflăm acolo. În Evrei, capitolul 12, versetele 22, 23 și 24, scriitorul epistolei adresată evreilor spune în felul următor: ci ați venit la muntele Sion, la cetatea Dumnezeului celui viu, Ierusalimul ceresc, la miile de îngeri adunați pentru sărbătoare, la biserica întâilor născuți, scriși în ceruri, la Dumnezeu judecătorul tuturor, la duhurile celor drepți făcuți de săvârșiți, la Iisus, mijlocitorul noului legământ, și la sângele stropit, care vorbește mai bine decât sângele lui Abel. Aceasta este poziția pe care o avem, dragii mei, înconjurați și în compania acestora despre care vorbește autorul epistolei. Nu cândva în viitor, ci acum, așezați în locurile cerești, împreună cu îngerii, împreună cu biserica, cei răscumpărați, în locurile cerești, împreună cu sfinții Vechiului Testament, împreună cu Iisus și împreună cu Dumnezeu. Iar noi trebuie să ne concentrăm asupra acestui lucru, să-L înțelegem, să credem acest adevăr al cuvântului lui Dumnezeu. Apostolul Pavel scrie în Coloseni, capitolul 3, versetele 1 și 2. Dacă ați fost înviați împreună cu Hristos și am fost înviați. Duminica trecută am sărbătorit sărbătoarea Paștelui, învierea Domnului Iisus. Și noi credem că am fost în viață împreună cu Hristos. Altfel suntem cei mai nenorociți dintre oameni dacă nu credem. Atunci trebuie să căutăm lucrurile de sus, unde Hristos stă la dreapta lui Dumnezeu. Gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ. Pentru că voi ați murit, iar viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. De ce experimentează mulți creștini o viață de închinare superficială? Din cauza că se concentrează asupra pământului, asupra lucrurilor de pe pământ. Să acumuleze bani, să acumuleze posesiuni în această lume. Se concentrează asupra necazurilor. Wow, m-a lovit necazul respectiv. Am lucrul acesta în viața mea, greutatea aceasta. Și oamenii sunt tulburați. Les este distrasă atenția. Dar dacă vrem o viață de adevărată închinare și laudă și mulțumire la adresa lui Dumnezeu, suntem chemați, Apostolul Pavel ne îndeamnă să ne gândim la lucrurile de sus, să ne concentrăm la agenda cerului. Domnul Iisus în rugăciunea Tatăl nostru ne spune care sunt prioritățile. Lauda la adresa numelui Său. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Împărăția Ta să vină. Voia Ta să se facă. Apoi după aceea urmează ceea ce eu am nevoie în viața mea. Dar noi trebuie să ne concentrăm la cer, asupra agendei cerului, lucrând la extinderea împărăției lui Dumnezeu pe acest pământ.
ne concentrăm asupra legii cerului, care este cuvântul lui Dumnezeu, și asupra dezvoltării caracterului ceresc. În Roman, capitolul 14, cu 17, Apostolul Pavel vine și ne spune că Împărăția lui Dumnezeu nu este nici mâncare, nici băutură, ci dreptate, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Tot el vine și ne spune, Pavel, în Filipeni 3, 20 și 21, dar cetățenia noastră este în ceruri, de unde îl și așteptăm pe Mântuitorul nostru, Domnul Iisus Hristos. El va transforma trupul nostru umil și îl va face asemenea trupului său glorios, folosind puterea prin care își poate supune toate lucrurile. Te întreb, este mintea ta concentrată asupra lucrurilor de sus sau te uiți la cele de jos? Pentru că dacă ești concentrat asupra lucrurilor de jos, viața ta de laudă va fi una superficială. Viața ta de mulțumire la adresa lui Dumnezeu, de închinare, va fi una superficială, va fi una slabă. Dar dacă vrei o viață de laudă puternică, adâncă, trebuie să te concentrezi asupra lucrurilor de sus. Trebuie să te pui de acord cu ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu despre poziția pe care tu o ai în Iisus Hristos. Trebuie să te acordezi cu locul nou pe care l-ai primit. Casa ta cerească, locul ceresc în care ai fost așezat, și să te preocupe lucrurile de acolo de sus. Să-ți lași mintea preocupată de lucrurile de sus. Acolo unde Hristos domnește, acolo unde ai fost așezat ca să domnești împreună cu El, acolo unde ai fost chemat să locuiești împreună cu Sfinții, cu cei care au alergat înainte, cu norul mare de martori care este deja acolo. Și tu ești prin credință acolo și paradoxal trăiești și pe acest pământ. Dar inima ta și mintea ta, Dumnezeu te cheamă să ți le ațintești asupra Lui și asupra celor lucruri care sunt importante. Pentru că această viață, știi foarte bine, ca și mine, va trece. Cât trăiești? 50, 60, 70, 80, 90, 100 de ani, 150 de ani. Dacă o să trăiești, într-o zi se termină. Și dacă ți-ai pus inima la lucrurile acelea, dacă ai făcut din Domnul locul tău, dacă ești ascuns împreună cu El în Dumnezeu, atunci vei trăi această viață știind care este poziția ta, știind care este moștenirea ta, locul pe care l-ai dobândit, din cauza lucrării pe care Iisus Hristos a făcut-o în viața ta. Aș vrea să vă binecuvântez pe toți și să fiți încurajați de acest cuvânt, să luați în viața voastră, să luați adevărul cuvântului lui Dumnezeu, doctrina adevărată, corectă, și să meditați asupra ei, să o aplicați vieții voastre, așa încât să fiți niște închinători adevărați, așa cum Dumnezeu caută în aceste vremuri. De la Domnul Iisus încoace, închinarea noastră este în Duh și în adevăr. Viața noastră de laudă, de mulțumire, tot ceea ce trebuie să caracterizeze pe copilul lui Dumnezeu este din cauza Duhului Sfânt care locuiește în noi și care vine să aducă în viața noastră caracterul lui Iisus. Fiți binecuvântați. Tată din ceruri, mă rog pentru toți cei care ne ascultă, pentru toți cei care ne privesc. Mă rog, Doamne, ca să îi binecuvintez, Doamne, cu o viață de laudă și închinare adâncă, adevărată, Doamne. Ca și Apostolul Pavel, mă rog, Doamne, să nu fim influențați de circumstanțele în care ne aflăm. Inimile noastre să fie libere, viețile noastre să fie libere. Din cauza că Te-am cunoscut pe Tine, adevărul Tău, și El ne-a adus libertate, Doamne, să trăim o viață autentică de copii ai Tăi, creștini autentici, Doamne, cărora nu le este rușine să se închine, să Te laude pe Tine oriunde, în orice circunstanță și să-Ți aducă mulțumiri Ție pentru toate lucrurile. Îți mulțumim că ne binecuvintezi, Tată din ceruri. Încă o dată vin și mă rog pentru viața celor care au nevoie de o atingere a Ta, Doamne.
în domeniul vindecării, Doamne, dacă au nevoie de vindecare fizică, spirituală, Doamne, dacă cineva este tulburat și confuz în mintea lui, mă rog frumos să te atingi, te rog frumos să te atingi de viața lui și să lucrezi în așa fel încât să îi aduci libertate, Tată din ceruri. În numele Domnului Iisus ne rugăm și prin Duhul Sfânt îți mulțumim. Amin.